Grupul Român pentru Siguranță Rutieră vă prezintă Via Vita. București, România, kilometru zero. Iată locul față de care s-au calculat distanțele rutiere pentru întreaga rețea de drumuri naționale. Aici încep drumurile noastre, aici începe Via Vita. Bine ați revenit pe Via Vita pentru siguranță rutieră. Iată-ne la o nouă emisiune, o nouă emisiune în care ne întoarcem la acel șantier național al calității despre care vorbeam și în emisiunile anterioare și ne întoarcem și la conceptul de management al calității sau așa cum spusese domnul Petrescu, colaboratorul nostru permanent, managementul calității totale. Despre acest lucru, despre calitate în principiu, vom vorbi în aceste emisiuni alături de domnul Cristian Runcea, doctor inginer și director tehnic al Societății Române de Asigurare a Calității, în sediu căreia ne și aflăm acum, alături de domnul Aurel Petrescu, doctor economist Aurel Petrescu, așa cum îl cunoașteți, și domnul doctor inginer Cătălin Marin, colaborator de asemenea al emisiunii noastre. Domnule doctor inginer Runcea, sunteți unul dintre probabil cei mai abilitați să vorbiți despre calitate în România, fiindcă funcția dumneavoastră și experiența dumneavoastră vă recomandă pentru acest lucru. Și prima întrebare pe care aș dori să o pun și pe care vreau să deschid această discuție este că vorbim despre calitate, vorbim despre management al calității și există și acest concept al managementul calității totale. Din ceea ce am citit, managementul calității totale este un ansamblu de politici pe care o societate îl are în vedere pentru a satisface nevoile clientului, ale celui care dorește un serviciu de calitate, astfel încât să obțină cele mai bune rezultate la costuri minime, să spunem, sau optime. Cum se face la noi în România, cum este la noi în România, cum este privit acest management al calității, care sunt problemele? Un subiect interesant, dar cred că ar trebui foarte multe emisiuni să-l putem dezbate. Pe scurt, managementul calității totale a fost un concept lansat acum mulți ani, preajma al doilea război mondial sau mai mers după. Nu se știe bine cine l-a lansat, dar acum se apreciază că a avut o contribuție importantă și Juran, și Deming, și Crosby. Ideea de bază era că ar trebui toată lumea să se implice pentru toate produsele firmei, pentru toate serviciile firmei și să încerce să obțină acea calitate totală la un preț optim pentru firmă. Pentru că dacă nu există profit, nu poți să rezici pe piață. Mergând în timp, lucrurile au început să se standardizeze, au apărut standardele prin 87, standardele ISO 9000 și lumea a început să aplice mai mult managementul calității, lăsând totalul mai în spate și să încerce să obțină certificări față de standardele ISO 9001. În paralel, standardele ISO 9001 tratând problemele sistemelor de management ale calității. Apoi au apărut și alte standarde și acum, practic, se preferă mai mult decât de firme să se obțină certificări pentru sisteme de management integrate, calitate, mediu, sănătate, securitate ocupațională, securitatea informațiilor și alte. Dar acestea sunt principal. În prezent, contextul mondial e puțin ciudat, pentru că certificarea a apărut ca idee undeva când s-au lansat primele standarde de management, undeva acum vreo 30 de ani, plecând de la ideea că, sau una dintre idei fiind aceea că marile companii ajunseseră să fie supuse unor audituri de secundă parte circa 200 de zile pe an. Practic, oamenii plăteau niște oameni doar ca să însoțească auditorii de la clienții lor prin firmă. Și atunci s-a luat hotărârea să creeze un sistem. Acest sistem s-a bazat pe certificare și acreditare. Deci pe niște organisme care să fie acreditate, deci în care să prezinți într-un singur cuvânt acreditarea însemnând încredere și competență.
de fapt competență și încredere, și aceste organisme care sunt competente, organismele acreditate, să facă niște certificări de sisteme de management, deci să asigure practic clienții că au încredere într-un procent foarte mare că tot ceea ce spun și tot ceea ce vând aceste firme certificate este în legătură cu ceea ce au promis. E, mergând în timp și ajungând în zilele noastre, constatăm că marile firme sunt din nou supuse la 200 ceva de zile de audit de secundă parte, deci practic ne-am întors în timp. De ce ne-am întors în timp? Nu se știe bine de ce, dar se încearcă niște răspunsuri sau se încearcă să stabilești niște vinovați, se pare că vina au cu toții. Organismele de certificare, pentru că uneori au redus puțin nivelul cerințelor și au dat niște certificate fără să fie 100% acoperite. Auditorii, pentru că și ei au vrut să încurajeze firmele și ei au mai închis puțin din ochi. Firmele, pentru că au profitat de această conjunctură și de competiția după piață în care a început să conteze prețul cel mai mic. Și atunci firmele își procură o certificare foarte ieftină de unde pot. Văzând că este o afacere, au apărut foarte multe firme de certificare, organisme de certificare neacreditate, care practic la ora actuală vând certificate pe sume derizorii, 200-300 de euro, o certificare. Și iată-ne aici. Ăsta este contextul. Organismele mari, internaționale, care încearcă să facă niște reguli în domeniul acesta, IAF-ul și European Accreditation, se pare că singura soluție care o întrevăd este înăsprirea condițiilor puse organismelor de certificare în vederea acreditării, în special condiții de competență foarte dure pentru organisme și personal. Ceea ce înseamnă că, pe de o parte, personalul va trebui să cheltuie, sau, mă rog, firma să cheltuie niște bani cu, pentru a-și pregăti personalul. Da. Și asta, de asemenea, înseamnă că și aceste certificări vor crește prețurile, cumva. Într-un fel, la ora actuală s-a ajuns ca costul unei certificări acreditate să fie unul, să zicem, iar prețul care este plătit pentru o certificare acreditată de multe ori este sub prețul de cost. Domnule director, dacă îmi permiteți să pun o întrebare. Astăzi, în 2017, este o modă ca să afișăm pe perete niște diplome care să citim că societatea X este certificată într-un management al calității după un standard ISO 9000 sau 14000 sau OHSAS? Sau este o necesitate? Asta este o întrebare, o modă sau o necesitate. Și dacă între toate instituțiile statului, vorbind de instituțiile private, administrații și regii de stat, în care din acestea există cele mai multe nevoi de a fi organizați în așa fel încât să dea un produs calitativ foarte bun? În mod normal și logic, certificarea este o necesitate. Și este o confirmare a faptului că toți clienții tăi pot să aibă încredere în produsele și serviciile pe care le oferi. Acel certificat, acea hârtie frumoasă care se pune pe perete, are o semnificație importantă pentru clienții care știu despre ce e vorba și pentru firmă. Din păcate, datorită promovării acestui concept de prețul cel mai mic, pe de o parte, pe de altă parte, datorită faptului că multe firme au văzut că este o oportunitate de afacere în a-ți face un organism de certificare, au apărut foarte multe organisme care nu sunt acreditate, pe care pur și simplu vând aceste hârtii. Prețul scăzând extrem de mult, sunt și mulți directori, manageri, patroni de firmă care preferă doar să aibă o hârtie pusă pe perete, neînțelegând de fapt că cel puțin pentru ei existența unei hârtii care are ceva în spate și anume un sistem implementat ar însemna cel puțin că poți să plece la ora 5 acasă liniștiți
și că a doua zi pot să vină și în jumătate de oră sau o oră să afle tot ce se întâmplă în firmă. Deci cel puțin pentru ei o certificare ar putea să o simtă imediat că se face o ordine în firmă și pot să obțină multe informații. Fac o certificare, poate să aducă și profit la o adică. Bineînțeles, pentru că, de fapt, o ar duce la scăderea costurilor, mai ales ale non-calității. Plus, aduce la creșterea imaginii pe care o ai pe firmă, pe piață, prin firma ta, prin produsele tale. Domnul inginer, Juram vorbea, pentru că l-ați pomenit și ca orice român, chiar dacă s-a dus dincolo de ocean, și a contribuit la implementarea parțială în Japonia managementului calității, vorbea de planificarea calității și costurile acestea ale calității. Atât Cătălin cât și colegul nostru au pus două întrebări care pe mine mă duc către acest concept. Planificarea calității se poate face? Care este costul calității? Sau non-costul, pentru că dumneavoastră a spus adineaurea de non-calitate. Revenind la infrastructura rutieră și nu numai la apariția unor dese întreruperi a unui proiect, amânarea execuției unui proiect, erorile care se constată atât în etapa de investiții cât și în etapa de întreținere, sunt erori datorate lipsei colaborări între manageri, salariați, între societate, administratori, sau merge și așa, este vorba românului. Pentru că, după părerea mea, și poate dumneavoastră ne puteți spune mult mai multe, ne-a spus destule acum și esențiale, managementul calității este și la nivelul universităților. Pregătirea personalului aici, în facultate, într-o facultate, are un cost. Cu cât costul este mai apropiat de elev și cu cât elaborarea unor proiecte între student, profesor, între student și mai departe producție, cu atât probabil cineva nu își va mai pune problema la nivelul unui manager cu experiență, că trebuie să fie o activitate formală, cum foarte bine spuneți dumneavoastră, că este într-adevăr formală și care nu aduce cu nimic bun. Dacă un cost mare la o lucrare, nu se regăsește în utilitatea acestei lucrări. Care este legătura între planificarea calității și costul acesteia? Dacă sunteți de acord să discutăm. Pentru mine, planificarea calității este ar fi obiectivul numărul unu a unui manager și al salariaților lui. Nu știu dacă e obiectivul numărul unu, dar este unul dintre cele mai importante obiective și oricum e un punct de plecare important. De ce vreau să vă spun? De curând am citit la Adam Smith o foarte frumoasă prelegere spunând cam așa, că brutarul berarul nu sunt cei care ne asigură mâncare, care ne dau carne sau bere. Ei o fac într-un singur scop, din egoism, ca să câștige bani. Deci dacă un manager, cum este brutarul, sau nu-i compar, pentru că fiecare muncește la rândul lui, nu are scopul principal să înregistreze un beneficiu, înseamnă că acea activitate este non-activitate. De ce administrațiile, în multe sectoare, în special în infrastructură, își permit să cheltuie foarte mulți bani pe proiecte făcute jumătate, cu toate că au avize, cu toate că au certificate SRAC? Este un preț al calității foarte mare, pe care noi cu toții îl plătim. Păi prezența unui certificat SRAC sau altui organism de certificare spune doar că o firma respectivă prezintă suficientă încredere. Asta nu înseamnă că ea prezintă 100% încredere sau că ei o să respecte tot ceea ce și-au stabilit. Un certificat de conformitate nu înseamnă automat că firma este perfectă și că firma
continuă să respecte toate cerințele complet, cu toate sistemul de supraveghere anuale. Există multe firme care sistemul, după câtva timp, sistemul nu mai funcționează. Important pentru firmă și ca să merite certificatul ar fi ca acel sistem să-și revină foarte repede. Dar, planificarea este importantă. Poate, în fine, este foarte importantă. Toate și standardele actuale, ediția din 2015, care au produs o adevărată revoluție în managementul calității, al mediului și al tuturor celorlalte domenii, spun că atunci când îți stabilești sistemul, atunci când îți planifici sistemul, trebuie să planifici, deci să planifici acțiunile necesare pentru a minimiza riscurile. Mă scuzați o clipă că e interesant. Pe cât timp să-ți planifici? Pentru că la noi planificările se fac pe termene poate uneori mai mici decât 4 ani. Deci o planificare pe 10 sau 15 ani și un șantier național al calității, probabil că ar reprezenta și un cost al calității din ce în ce mai mic. Mă gândesc la acest lucru pentru că exemplul lucrărilor de infrastructură, fie rutiere, fie feroviare sau altora, care au defecțiuni grave și care sunt acoperite sub forme diferite, începând de la tema de proiectare și până la întreținere, au aceeași problemă. Lipsa de personal sau lipsa de manager cu continuitate. Referitor la planificare, probabil trebuie să ne uităm și noi spre Japonia, să vedem cum se planifică acolo. Guvernul stabilește niște planuri pe 15-20 de ani, o strategie națională. Mulțumesc. Tot ce se face în acest domeniu. Așa au ajuns japonezii unde au ajuns. Probabil guvernul a trebuit să facă o planificare pe un 15-20 de ani, știu și eu, 10 ani cel puțin, după care fiecare să încerce să încadreze în aceste planuri. Și poate o firma X, poate e suficient să aibă planificare pe un an, doi. Dar știind că unde se îndreaptă, încotro se îndreaptă. Iar în domeniul drumurilor și a infrastructurii, pe aici, fără o planificare de aceasta strategică, pe 10, 15, 20 de ani, nu cred că vom putea face nimic. Este foarte ciudat la noi. Țin minte că eu sunt jurnalist de prin 1999, lucram la Mediafax. Și atunci majoritatea problemelor pe care le întâmpinau investitorii străini era această schimbare continuă de legislație. Nu era niciodată nimic sigur, nu se știa, mai vine un guvern să mai întâmplă ceva, mai vine alt guvern să mai întâmplă ceva. Deci, de fapt, această planificare n-a existat niciodată la noi. Leonard, n-aș vrea să discutăm despre asta. Nu vreau să politizez, dar probabil că tocmai această lipsă de strategie, care nu este continuă la noi, împiedică, să spunem, această perspectivă cu care o vorbeați dumneavoastră la Japonia, planificarea aceasta despre care spunea domnul Petrescu. Eu simt nevoia să fac un apel, domnul Roncea, ca instituțiile statului să gândească rapid aplicarea unor hotărâri la nivelul guvernului privitoare la organizarea și funcționarea managementului calității. Altele decât astăzi sunt și dumneavoastră vorbeați de formalism. Acest formalism ne duce la majorarea costurilor foarte mari. La ora actuală, în economia asta în care ne mândrim că trăim și că încercăm să punem și noi câte o pietricică la baza ei, e puțin altfel. Guvernul nu prea poate să facă mare lucru din acest punct de vedere sau cum făcea până acum. Deci e un domeniu reglementat și un domeniu voluntar. În domeniul reglementat, care se consideră în Uniunea Europeană că este reglementat de existența unei directive sau unui regulament la baza acelui domeniu, acolo sunt lucrurile mai simple, sunt clare, sunt precizate, sunt stabilite rolul foarte clare pentru stat, pentru fiecare firmă, pentru oricine. În domeniul celălalt voluntar al certificărilor ISO 9001, ISO 14000, oricum generic, certificările sistemului de management, guvernul nu poate să facă nimic, piața este liberă, fiecare face ce dorește. Deci nu poți să vină guvernul să impună ceva. Probabil singurii care ar putea să facă ceva ar fi marile firme care deschid licitații pentru diverse lucruri. Aici există o directivă care a fost preluată și în România. Cum să se facă licitațiile în domeniul public? Și acolo spune foarte clar. Atunci când se face o licitație, dacă se decide să se facă apel la o certificare, ea trebuie să fie acreditată. Problema este cu acest dacă. Piața fiind liberă, Uniunea Europeană a lăsat liber
și aici să se decide. În mod normal, aici firmele mari și mai ales ale statului n-ar trebui să mai pună acel dacă. Și ar trebui să decidă întotdeauna să facă apel la certificări acreditate. Și atunci ar fi lucrurile mai simple, pentru că lumea trebuie să se certifice, trebuie să, să obții o certificare acreditată de organismul național, RENAR, sau de alt organism, dacă ești în afara țării noastre. Dar oricum, e o certificare acreditată. Deci o certificare în care și tu, certificator, ești verificat, ai reguli clare, nu poți să te abazi de la ele. Și atunci, probabil, lumea începe să ia din ce în ce mai serios certificare. Eu mă aduc aminte ce se întâmpla la începutul carierei mele în acest domeniu, acum vreo 20 de ani, în care firmele plăteau mulți bani, plăteau 3, 4, 5 mii de dolari pe o certificare. Directorii generali erau foarte implicați. Veneau la audituri, tot timpul se interesau de ce se întâmplă, cum se întâmplă, ce se obține, se mândreau cu certificatul obținut, încercau să fie cât mai aproape de cerințele standardului. Și acum vedem că de multe ori directorul general nu știu cum să scape de acel audit, nu știu cum să plece din firmă de la acel audit. Poate că aceste noi standarde care au apărut în 2015, care pun în prim plan răspunderea managerului pentru tot sistemul și din toate responsabilitățile menționate acolo, mai mult de jumate sunt ale lui, pe care nu poate să le delege nimănui, poate că să schimbe ceva. Cu alte cuvinte, provocarea ce a spus-o adineaurea, că ar trebui să discutăm mai mult despre standardele din 2015, ar însemna să vă facem o invitație, poate că o și acceptați, să discutăm ce ar trebui un manager, din punct de vedere al standardelor, nu să cunoască, ci să aplice. Pentru că sunt mulți manageri în țara românească școliți, cu studii o grămadă făcute, și mai bune și mai puțin bune. Dar salariații pot să colaboreze acolo unde sunt instituțiile statului, companii, regie, etc. Pot să colaboreze cu managerii? Au acest fir conducător sau managerii să cred acolo undeva unde nimeni nu-i poate atinge decât pe cară telefonică? Unii da, mulți da, mai bine zis așa, cum ați descris dumneavoastră, uneori au și două, trei secretare și imposibil să treci de ele. Uneori nici măcar nu știi telefonul directorului general și sunt destui de mulți directori generali sau manageri care au ușa deschisă întotdeauna, pot să discute și probabil în aceste firme e altceva, se simte altă atmosferă. Dar e un subiect interesant care ar trebui discutat. Revenind la întrebarea noastră anterioară cu ce ar putea face statul român, poate că statul român ar trebui să se preocupe cumva de acele organisme de control pe care le are. Oricum, statul român stă bine față de alte țări ale Uniunii Europene, pentru că acum, în 2005, când începusem să ne preocupăm mult de directiva produse construcții, foarte mulți ziceau, voi stați bine, voi aveți organism de control al statului. Noi nu avem așa ceva. Deci avem, e ok, un punct câștigat. Numai că organismul de control al statului ar trebui să încerce mai mult să facă ordine în domeniul acesta, mai ales în domeniul produselor certificate. Și ar trebui să încerce mai mult să facă vizite și controle la cei care nu au încă produsele certificate. Pentru că dacă se duc tot la cei care au produse certificate, nu obții nimic. Poate cât o îmbunătățire mai mare a calității produselor deja certificate. Dar luați exemplu unei balastiere. Dacă mergem pe un râu, oricum piatra se folosește la drumuri. Da. O să vedem că din 7-8 balastiere care sunt într-o porțiune a râului, 2-3 au produsele certificate, restul nu. Cumva celelalte sunt monopolul primelor sau? Nu. Merge și așa pentru că producătorii de beton nu le cer produse certificate. Pentru că cei care mai fac drumuri sau alte construcții în zonă de multe ori nu le cer produse certificate. Și atunci că merge, că vedem noi cum facem. Merge și așa. Iar organismul de control al statului, dacă s-ar insista cu controle speciale la cei care nu au certificări, poate că ar mai mișca lucrurile. Pentru că oricum, la ora actuală, în domeniul produselor pentru construcții, se pare că sunt vreo 10-12.000 de produse certificate. O firmă care are produse certificate, cu siguranță au fi și calitate, dar va cere și un preț un pic mai mare pe produsele sale. Da, bineînțeles, pentru calitatea costă.
vorbit puțin mai devreme și aș vrea să revenim aici la prețul corect al calității, pentru că, într-adevăr, vechea legislație, Ordonanța 34, care astăzi nu mai este, care a creat așa o teamă și o fobie, prețul cel mai scăzut în detrimentul experienței profesionale, de fapt, a calității profesiei, a experienței profesionale, prețul cel mai scăzut, acesta a adus în derizoriu calitatea, da, într-un final. Și asta s-a văzut până la urmă, pentru că scăzând acest cost al unui obiect, practic niciun manager n-a mai putut să mai plătească un preț corect al menținerii unui sistem de calitate, să-și trimită angajații la cursuri de perfecționare, să-i mențină la nivelul actual și eventual viitor, să-i pregătească pentru ceea ce vrea să facă în organizația respectivă. Deci, practic, ne facem că, sau ne-am făcut că executăm niște lucrări, pretenția să iasă foarte bune, dar noi vedem că aceste lucrări în ultima perioadă durează cât mai puțin. Cu mai mulți ani în urmă, de la părinții mei, am văzut lucrări executate, vorbesc de ani, de acum 50 de ani de zile, care pe un banal drum județean îl aveai în exploatare fără costuri de întreținere foarte mari, circa 30 de ani de zile. Ori astăzi, și cu mijloace relativ rudimentare la vremea respectivă executat, însă se punea o calitate atunci, în primul rând pe cea a inginerului, a profesiei, a tehnicianului, a muncitorului, cu ceea ce aveau, executau lucruri foarte bune. Astăzi avem instrumente foarte tehnologice la un nivel foarte ridicat, echipamente cu foarte multă electronică, cu foarte multe, în fine, inginerii, avem tot ce ne trebuie și totuși lucrările noastre nu mai sunt la calitatea scontată și durează foarte puțin. M-aș ruga să-i răspundeți domnului Marin, dar să-i răspundeți pe scurt, încă mai avem doar 3 minute din această emisiune, dar o să continuăm această discuție săptămâna viitoare și vă las dumneavoastră să spuneți, așa ca o concluzie, răspunsul. E greu de dat. Sau foarte simplu. Și materialele contează, și cum a spus și dumneavoastră, și competența personalului, dar poate că firmele sunt tentate să aibă câștiguri foarte ușoare. Și poate că nu pun chiar toate materialele care trebuie acolo. Sau să respecte tehnologiile. Deci e greu de dat un răspuns concret la ce se întâmplă, dar probabil numai fiecare caz în parte. Dar oricum, asta este o concluzie generală, că ar trebui să se facă niște controle, să le zicem, mult mai adecvate, mult mai profunde la tot ceea ce se întâmplă. Atât din partea organelor de stat, în domeniul construcției, e clar, este Inspecția de Stat în Construcții, dar și al antreprenorilor, care trebuie să se preocupe de așa ceva. Și să obțină produse corecte, produse bune, nu cele mai ieftine. Pentru că produsele cele mai ieftine nu vor fi întotdeauna niciodată cele mai bune. Domnul inginer, mă scuz, Leonard, că ne-ai dat 3 minute și mai o jumătate de minut. Credeți că filozofia managementului față de ceea ce spunea Cătălin s-a schimbat așa de mult încât managerii nu mai știu ce au de făcut? Sau au așa de multe alte interese vis-a-vis de execuția unor lucrări? Pentru că noi venim din activitatea practică și o temă pe care gurii ăștia sau ai managementului au analizat-o a fost și personalul și filozofia managementului. Da, dar noi suntem într-o lume a profitului acum. Toată lumea avea profit maxim și cât mai repede, cel puțin în zona noastră geografică. Dar acel cantitate și nu calitate, ca dicton vechi latin, văd că ne paște la un moment dat să nu mai avem ce face cu produsele, să le aruncăm la groapa cu gunoi. Se pare că cam aici suntem. Eu nu sunt pesimist. Nu suntem pesimist, cu noi suntem conștienți de ce se întâmplă acum. Pentru asta eu vă mulțumesc tare mult pentru
întâlnirea, prima parte a întâlnirii de astăzi. Că... Și eu vă mulțumesc și vă aștept sâmbătă viitoare la 9:30 pe Nașul TV, la Via Vita pentru siguranță rutieră, când vom continua această discuție despre calitate, despre management al calității, despre costuri ale calității, despre perspective și toate lucrurile acestea legate de calitate, de profit, de asemenea, de încredere și de construcția unei Românii care să treacă de dictonul merge și așa sau zicala asta. Vă mulțumim, vă așteptăm săptămâna viitoare. Via Vita v-a fost prezentată de Grupul Român pentru Siguranță Rutieră.